În partea a doua a emisiunii facem o scurtă oprire la standul Techfarm din Agriplanta. Târgul Agriplanta Romaclotec este deja un târg cu participare internațională. Aici se poate vorbi engleză, franceză, spaniolă. Dar ce mai contează este un bun moment, spuneam, pentru a te întâlni cu CEO-urile marilor companii. Astăzi suntem alături de domnul Calvo, care este reprezentantul grupului OVLAC. Situația pentru fermierii din România din punct de vedere economic nu este una strălucită, așa că era normal să-l întrebăm pe domnul Calvo despre ce se întâmplă pentru fermieri în Spania. In Spain, the same as in Romania, the same as everywhere in Europe, we are facing some hard times. We already faced some hard times last year and we keep on the same track. Costs, even if they have gone down a little bit, they remain being high. The prices for commodities are still too low, but I feel optimistic. In the medium term, I think our politicians in Brussels are becoming more and more aware that we have to be self-sufficient in Europe and not so dependent on imports from other countries. And I think our politicians are becoming more and more aware of that. We have European elections coming this year, and I think that will be an important issue on the table on these elections. And I think there will be some positive news in the medium term. Things, of course, are slow in Brussels, but in some years I'm expecting some good news from our politicians in Europe and some support for farmers all over Europe. I'm counting on that. Politica agricolă comună cere de altfel să se lucreze altfel câmpul. Așa că o să ne întrebăm despre utilajele pe care le face, dacă sunt ele adaptate noilor politici agricole. Yes, we have a whole range of tillage, from traditional tillage, plows, which was our main production area, let's say, traditional tillage, but of course we are adapting ourselves to the requirements and to the trends in farming all over Europe, which is maybe more for minimum tillage. I would say more for minimum tillage rather than no-till. I think minimum tillage is a trend all over Europe. And of course we are following that trend and adapting our range and our models to that trend. So we have already, like the one we have just behind me, a shallow cultivator, which is very suitable for minimum tillage. And also a range of plows, even traditional. But also we have a mini, which we have there, which is plowing, which is turning the soil, but shallow, so it's also adapted to minimum tillage. Plugul este un utilaj care încă este indispensabil în ferma românească, mai ales aici pe partea Moldovei, și cu greu o să-i convingem, să zicem, să renunțe la el, dar venim cu alternative viabile pentru ei și eficiente, exact, decât un plug. Noi am luat un utilaj care era plugul și l-am adaptat unei agriculturi conservative, ceea ce se credea, s-a crezut că e imposibil. Deci renunțăm la plug. Nu, noi am gândit că, fiind având atâta experiență, peste 90 de ani în producerea de pluguri, plugul își are rostul lui, dar trebuie să evolueze. Adică lucrarea care o face să nu mai fie rezultatul acela de întoarcere a brazdei, da? Ci pur și simplu să fie un rezultat care îl caută toată lumea, adică pe agricultură conservativă. Plugul mini nu va întoarce și el brazda? Cât? Cum? De ce? Da, plugul mini nu întoarce brazda pentru că el lucrează între 5 și 20 de centimetri maxim, cele mai bune rezultate avându-le la adâncimea de 10-15 centimetri, și nu întoarce brazda pentru că amestecă toate rezidurile în acest strat de 10-15 centimetri. Și pentru aceasta a dezvoltat plugul mini. Plugul mini face asta. Intră în teren, da? Amestecă, deci nu întoarce. Amestecă rezidurile pe întreaga suprafață, 10-15 centimetri. Pentru că rezultatul constatat în timp de către agricultorii care practică o astfel de agricultură este creșterea fertilității solului, ceea ce nu se întâmplă în cazul arăturii normale, creșterea porozității solului, iar nu avem în cazul agriculturii normale, și gestionare foarte bună a rezidurilor. Da? Rezidurile acelea devenind beneficiu pentru sol. Bună ziua, sunt Mihai Stanciu, sunt director de vânzări la Agromești Ștefănești din județul Ilfov. Noi suntem distribuitori de utilaje și mașini agricole, tractoare și combine. Astăzi v-am rugat să vă alegeți un utilaj. Dacă sunt fermier și trec pe aleea asta, am timp să vorbesc cu dumneavoastră. Care este cel de care vreți să-mi vorbiți? Echipamentul pe care vreau să vi-l prezint astăzi, pentru că e o mașină de mare interes în condițiile actuale, este un plug fabricat de OVLAC în Spania. Este un plug ce se aliniază noilor tehnologii de condiții minimum tillage. Este o mașină pe care foarte mulți fermieri o caută, având în vedere necesarul de putere al tractoarelor
undeva în gama medie, foarte multe tractoare pe piața noastră încadrabile pentru echipamentul acesta. Și este o mașină pe care noi o promovăm, o facem demonstrații cu ea și o mașină foarte apreciată în piață. De asemenea, de anul acesta am introdus în baza de date AFIR mai multe utilaje pentru mine în Tilești, printre care și utilajul de la Ovlach, plugul mini, care mulți au fost reticenți spunând că dacă e plug, n-are cum să fie și ecologic sau n-are cum să fie conservativ. Însă acesta este un plug care, datorită conformării ției brazdelor și modului lor de lucru, adică până la 10 cm, 15 cm în profunzime, face o minimă lucrare. Minimă prelucrare a soarelui cu un amestec mult mai bun decât în cazul multor discuri sau alte utilaje care se folosesc. De aceea am reușit și l-am introdus în baza de date AFIR ca utilaj atestat minim tilăci. Îmi amintesc de momentul în care am fost în fabrica dumneavoastră despre oțelurile și materialele de înaltă calitate pe care le folosiți. Le păstrăm indiferent ce am lucrat cu ele? That's key in our production. The base of our machines is steel. There's not so much electronics in our implements, so the base is steel, and of course we're using the top quality steel made in Europe. We have tried some other times with steel produced out of Europe, and I have to say that the quality we have in Europe for steel is the highest, and that's what we are using. Well, we are present here in Agriplanta, as usual, with our responsible for the Romanian market, with Marius Mitra, and then our dealers here in Romania. I'm very happy to be here, because even if it's not going to be the best here in Romania for sure, but we have to keep on working and offering Romanian farmers our top quality implements. Ce mesaj ați avea să transmiteți fermierilor români sau fermierilor în general? Same in Romania as in Spain or as in Germany, the message all over Europe has to be that we have to be confident on European agriculture. We have to keep on producing food we eat every day, and we will have to eat every day today and tomorrow and the day after tomorrow. So we have to keep on producing food, high quality food, and we have to produce it in Europe. So we have to be confident that agriculture has a future.